Domnul Vasile, haideți încoace, vă rog. Ia veniți încoace. Bună ziua! Unde ne aflăm noi astăzi? Ne aflăm într-un oraș al orașului Borșa. Ne aflăm într-un Gesticulați cu mâna. Inaugurează această nouă vilă. Ce zi este astăzi, domnul Vasile? Nu vă supărați. Este o zi de Sfânta Marie, unde acești oameni se plimbă cu mașinile de lux. Am văzut acolo o scenă frumoasă. Ce se întâmplă acolo pe scena aia? Unde se va ține tezaur folcloric. Dumneavoastră, ce rol aveți astăzi? Deci astăzi asigurăm asistența în fața urgenței a parcării de unică intervenții Smurd-Maramureș. Bun, dumneavoastră unde lucrați? Eu lucrez la Maramureș-Borșa, unde acești oameni se alătură aproape de noi, să putem îi sprijini cu ordinea și liniștea publică. Nu vă supărați. Dumneavoastră cum vă cheamă? Mă numesc Timiș Vasile și lucrez voluntar la orașul lui Borșa. Așa. Vă mulțumesc, să trăiți. Trei și dumneavoastră. Să vă mănânce tipul. Și pe tine, crăpatul! Ai abuzat interviul meu, așa au zis poliția. Și abuz de la 5 la 6 ani. Pierniță, dacă nu, te vezi cu amende de 35 de milioane. Urtie. Băi, democrație, mă! Care au zis poliția cu ce rubăi? Băi, democrație, mă! Tu mai pus pe mine strată pe reclamă. Da, poți să o luați filmarea. Nu. Da, băi, ești vedetă în devenire, mă, trebuie să mă înțelegi. Te duci și stai de pe telefon, de pe ecran. Am depus o ordine, mâine trebuie să mă prezint la listă de pun o plângere. Da, pe cum te-ai abuzat de imaginea mea. Da, ce trebuie să scoteți? 35 de milioane? 35 de milioane. Stai, da, am 1 milion, 1 milion jumătate. Dacă îți dau eu acum 1 milion și îți mai dau 34. Sau... Uai, cum să fac? Ești aici pe capul tău, aici. Vai, din capul meu. Mihai, eu nu te pot ierta. Abia acum, bă, mă pun în genunchi, vă mai Ia de imagine de pe internet și povestim. Salut-i, fanii prieteni pe YouTube. Salut-i! Spune-le ceva! Să mă pup. Bună ziua, ne aflăm la Maramureș, Borșa, o să-l vedeți pe Vasile de la Urgență. Vasile! Vasile, ce... Bă, vezi că e nou aparatul, nu face asta. Domnul Vasile, ce faceți? Unde... N-ai, nu mă filmați! Unde mergeți, domnul Vasile? Nu, dacă dau cu ceva într-o. Am înișcat țigani! Domnul Vasile! Bună ziua! Bună ziua! Prima oară să dăm noroc. Domnul Vasile... Timiș? Cum vă numiți dumneavoastră? Vasile Timiș. Vasile Timiș. Noi ne aflăm astăzi la Baia Mare, la o cafenea. M-am invitat aici la o pizza să stăm și unde liniștiți așa. Da. Pentru un scurt interviu. Da, cum să nu. Să facem o micuță recapitulare de la ultimile 2 interviuri. Știu că mi-a zis că trebuia să dea oameni de miliția. M-ați iertat? Iertările dumneavoastră au fost toate în considerare pentru că ați fost un om iubitor de comunitatea din Borșa. Da, într-adevăr. Și atunci, pentru că ați făcut un abuz față de mine și că m-ați abuzat în fața presei și a sărit cu camera pe mine, am zis că vă iert. Deci m-ați iertat. V-am iertat, dar nu săriți abuziv către oameni de organe a statului. Dar vă rog să le spuneți la telespectatorii noștri. M-ați iertat așa din suflet, din inimă. Uitați, telespectatorii acolo tot timpul. Deci, oameni buni, da. Înțelegeți că acest om îi place să profite de pe oamenii care îi vede pe stradă și să iei interviuri. Interviuri? Da. Închideți ușa ca să nu se... Suntem la cafenea. Domnul Vasile, dumneavoastră, în Baia Mare aici, ce faceți? Am venit cu mici probleme de rezolvat, cu mici probleme ale mele. Stați un pic, sper cum sunteți la ceva judecătorie să-mi faceți mie ceva pe la spate și eu să nu știu. Deci am venit pentru ca să rezolv problemele comunității din Borșa. Da. Ce probleme aveți? Nu mai știu ce să mai sunt problemele care sunt al comunității, da? Sunt problemele oamenilor. Da. Și atât. Bun, domnul Vasile, vreau să le transmiteți ceva telespectatorilor noștri și fanilor noștri. Mai ales a dumneavoastră, că dumneavoastră deja nu mai pot să spun că sunteți o vedetă în devenire. Deja sunteți o vedetă cunoscută pe piața română. Deci, eu le doresc tuturor bărbaților din lume, da, să se gândească că au femei acasă și de 1 martie să se ofere, să o scoată la o pizza, la un suc, la un restaurant, oriunde se află în orașele respective. Dar dumneavoastră,
Continuați. Dar eu o să invit cu primarul orașului Baia Mare la sărbările femeilor din Baia Mare. De 1 martie vreau să le ziceți ceva. Doresc femeilor să nu se înșele în bărbați și să aibă grijă de bărbatul care îl are ideal lângă ei. Și de 8 martie vreau ca să le transmiteți ceva din suflet. De 8 martie le doresc femeilor Da? să nu înșele bărbații și să-și iubească bărbații până la moarte ce îi va dezlega. Să vă mănânceți apă, nu? Și pe dumneata.